Bună ziua, dragi gentile! Iată-ne din nou la o nouă emisiune marca Gentileța Kids. Dacă data trecută a fost despre trup și am vorbit despre balet, despre dans, de data aceasta ne mutăm într-o altă secțiune, și anume despre minte. Iar astăzi, alături de Eva, Ana, Raisa, Eva, Delia, avem un invitat special, foarte special, aș spune, care vine din nou de foarte de departe. Vine de data aceasta cu o poveste extraordinară, o poveste care îmbină mintea, imaginația și de la care cred că avem foarte multe de învățat. Așadar, vreau să-i spun bine, ați venit, doamna Nomin Damdin. Ne bucurăm foarte mult că ați răspuns invitației noastre. Ne bucurăm foarte mult că dumneavoastră în sine sunteți o poveste și ați venit să împărtășiți această poveste cu noi. Până o să vă întrebe gentilele micuțe ceea ce au de întrebat, curiozități, întrebări legate de ceea ce o să ne povestiți dumneavoastră, așa pe scurt să ne povestiți câte ceva despre femeia Nomin, despre ceea ce faceți și mai ales despre ceea ce faceți aici la noi în România și de fapt și la dumneavoastră acasă aici. Mulțumesc! Cum a spus, eu am venit din Mongolia în România cred că acum 10 ani și sunt mama a 3 copii, am o fată de 19 ani și 2 băieți de 7 și 9 ani. Am venit în România prima dată când eram mică, când aveam 10 ani, fix 10 ani aveam atunci și am venit și în România și în mai multe țări, dar mi-a plăcut foarte mult și România, pentru că oamenii mi se pără foarte deschiși, buni la suflet, adică erau aproape de cum suntem noi, mongoli, pentru că mongolii sunt un popor foarte cald, foarte, cum să zic, părinții sunt aproape de copii. Avem și copii care, de exemplu, au 40 de ani și stau cu părinții, adică ceea ce nu se întâmplă în alte țări. Se mai întâmplă și la noi. Exact. Și mi-a plăcut foarte mult România, dar am trecut ca turist, adică când eram mică făceam dansuri și atunci făceam dansuri tradiționale mongole și noi mergeam și făceam spectacole în toate țările din Europa. Dar după aceea am venit în România am obținut o bursă de studiu și am terminat facultate de economie, adică ASEU, și acum trăiesc în România, pentru că am o familie care trăiește aici, soțul meu este român și am rămas în România. Acum 5 ani am adus această metodă care se numește metodă de Soroban și calcul mental japonez. Această metodă, nu știu dacă ați auzit despre ea. Hai să vedem, cine știe despre această metodă? Ați auzit? Câte ceva? Dacă nu, dai mai departe. Nici eu nu știu nimic. Nu știu, cred că este un mod de a face matematica mai ușoară. Foarte bine, îmi place răspunsul tău. Din păcate, nici eu nu știu despre ce este vorba, dar sunt foarte curioasă să aflu. Foarte bine. Cred că, cum a spus Raisa, o metodă de matematică mai ușoară, mai... Da. E o matematică, nu? Care, într-adevăr, este mai ușoară și este și mai distractivă, da? Și este altfel, adică un alt mod de a face matematică sau calcule. Acum vreau să vă prezint, de exemplu, o metodă care predau aici în România. De exemplu, noi lucrăm pe această numărătoare japoneză care se numește Soroban, da? Aceasta este numărătoare cu care lucrează copii și aceasta este numărătoare pentru profesori, da? Și putem acum deja să predăm copiilor, adică să-i arătăm despre ce este vorba. Sau... Cum considerați, eu ziceam că pentru început, așa să ne spuneți, după aceea o să ne arătați efectiv, cum ați ajuns totuși la... Ce a lipsit în sistemul acesta educațional de la noi din țară? Ce a lipsit de ați ajuns la ideea că ar trebui sorobanul?
Am înțeles, da. Având, cum am spus, 3 copii și fata mea, care acum a terminat liceu și urmează să meargă la facultate, am văzut că la școală sunt multe materii, da? De învățat, sunt multe teme de făcut la școală și atunci aceste informații cumva copiii trebuie să memoreze mai mult. Pentru că n-au timp să gândească cum aș face eu un lucru, cum ar fi bine să fac. Nu au timp și atunci cumva se gândesc. Gata, că trebuie să fac teme, mâine mă ascultă profesorul. Sau trebuie să te duci la școală, primești foarte multe informații și trebuie să le memorezi. Și atunci vedeam pe fata mea cumva nu se descurca să memoreze toate aceste informații. Și m-am gândit, cum pot să ajut pe fata mea și, bineînțeles, toți copiii care merg aici în România la școală. M-am gândit să aduc această metodă tocmai din cauza aceasta. De ce? Pentru că metoda aceasta, deși are denumire de matematica japoneză sau aritmetica mentală japoneză, nu ajută doar la calcule sau la matematică, pentru că această metodă ajută la dezvoltarea emisferei cerebrale drepte. Cum se adică haideți să vorbim, da? Noi avem aici creierul și avem emisfera stângă și cea dreaptă, da? Așa. Avem toți? Avem toți, nu? Exact, așa. Cu emisfera stângă noi de obicei facem calcul, da? Adică științe exacte, matematică, scris, vorbit și așa mai departe. Dar partea dreaptă, emisfera dreaptă, răspunde pentru imaginație, vizualizare, intuiție, vise și așa mai departe. Dar dacă noi mergem la școală și tot timpul memorăm lucrurile, mai mult memorăm și le reproducem așa cum sunt, partea asta creativă nu se dezvoltă suficient. De exemplu, dacă tu înveți ceva, da? Și tu spui, eu aș face altfel, da? Pentru că aici lucrează imaginația, da? Dar dacă tu nu ai timp de așa ceva, partea asta creativă rămâne puțin folosită. Dar această metodă japoneză ajută la creativitate. De ce? Pentru că prima dată copiii învață să calculeze pe această numărătoare japoneză, calcule, adunare, scadere, mulțire, împărțire și după mai multe exerciții, doar trebuie să proiecteze imaginea acestui soroban, acestei numărătoare japoneză, în fața ochilor, da? Adică să-și o imagineze. Imagineze sau să proiecteze cum aș avea eu în fața ochilor această numărătoare și încep să miște biluțe după formule pe care învățați la cursurile de soroban. Și atunci, dacă tu folosești imaginația ca să miști biluțele sau să faci calcul aceste imaginare, dezvolți și lucrezi cu emisfera cerebrală dreaptă. Cam aș putea spune, Raisa, un Harry Potter al matematicii. Miști așa cu baghetuța minții biluțele. Exact, faci totul imaginar. Că sunt foarte pasionate multe fetițe de Harry Potter. Acum o să vă rog, pentru prima parte a interviului, dragele mele, ce prime întrebări aveți să adresați doamnei Nomin? Ce vă vine vouă în minte? Te rog. Pot să întreb și despre Mongolia? Sigur. Cum este vremea acolo în Mongolia? În Mongolia este foarte frig, foarte frig. Acum avem în capitala minus 27 de grade, adică minus, așa, și în afara orașului avem minus 35, adică, nu știu dacă ați văzut la televizor când arunci apă fierbinte, imediat în gheață, adică asta se întâmplă la noi, e foarte frig. E foarte frig, dar în vara este foarte cald. Avem deșert, nu știu dacă știți, un deșert care este după Sahara. Cel mai mare deșert este Sahara, da? Poftim? Nu, da, este deșert plin de nisip, dar cum se numește, știți? Al doilea deșert după mărime se numește Gobi. Gobi este deșertul care se află în Mongolia. Și atunci avem și foarte cald, adică în vară, dar e și foarte frig în iarna, da. De exemplu, acum în Mongolia ninge? Ninge, avem multă zăpadă, multă și zăpada este albă. Adică când ieși trebuie să pui ochelari de soare. Da, vorbesc foarte serios, atât de alb este. Pentru avem și mult soare și multă zăpadă albă, da.
Cum putem face să ne stimulăm motivația când suntem la școală sau la cursurile de soroban și spunem la un moment dat în mintea noastră, eu renunț, nu mai pot, nu mai vreau, de ce să învăț această metodă? Cum facem să ne amintim creierului nostru că trebuie să-l facem doar ca să ne fie nouă mai ușor? Tu mă întrebi, adică cum să ai o motivație ca să nu renunți la ceva, la ceea ce faci, da? Am înțeles bine. Motivația este, poate să fie de multe feluri, depinde și ce dorești tu și cum ești tu ca om, pentru că nu orice motivație merge pentru toată lumea la fel. De exemplu, într-adevăr, la cursurile când înveți, de exemplu, aritmetică mentală japoneză, sunt lucruri grele, adică nu există niciodată lucruri ușoare. Dacă era ușoare, toată lumea învăța și toată lumea era cel mai tare, da? Nu există așa ceva. Și atunci, cumva, într-adevăr, dacă există aceste momente, trebuie să te gândești, da? Dacă eu am început un lucru, trebuie să termin ca să văd finalitatea acestui lucru, da? Pentru că ajungi la rezultate doar când ești perseverent, doar când exersezi, doar când muncești. Pentru că în viață vedem, da? Sunt oameni care au mult succes, au mai puțin succes și așa mai departe. Este cumva, e vorba și de perseverență și de muncă depusă. Pentru că putem să fim toate deștepte, putem să fim, nu știu, să avem un IQ foarte ridicat, dar dacă nu faci nimic, creierul acolo doarme și nu face nimic. În clasa a doua mi-a fost destul de greu să învăț tabla înmulțirii și cei din jurul meu mă îndemnau să o memorez ca pe o poezie. Ce sfat ați da celor de acasă care trec și prin asta? Foarte bună întrebare. Într-adevăr, tabla înmulțirii am văzut că la copii cum sunteți voi și în clasa 7 și a 8-a încă nu știu tabla înmulțirii foarte bine, că mai uită, se mai întâmplă, adică. Dar, într-adevăr, poți să înveți tabla înmulțirii ca un cântecel, adică depinde, acum nu știu ce cântecel ar putea să fie în limba română ca să sune frumos, dar într-adevăr se poate memora tabla înmulțirii așa, cum memorezi de obicei, dar când faci soroban oricum ai nevoie de tabla înmulțirii tot timpul, adică dacă folosești tot timpul acest lucru, vrând nevrând înveți. Dar mai sunt și alte metode de învățare, cum ar fi să folosești povești, da? Sunt mai multe tipuri de a învăța tabla înmulțirii, dar asta putem să povestim altă dată, da? Ok. Am auzit că ați fost în Japonia. Cum era acolo? Adică vremea sau cum sunt oamenii, nu? Da. Acolo, da. În Japonia am fost de mai multe ori. Îmi place foarte mult Japonia pentru că este o țară care, deși este din punct de vedere tehnologic foarte dezvoltat, a păstrat tradiția, da? A păstrat toate aceste lucruri frumoase pe care a avut ei până acum. Sunt oameni foarte serioși. Dacă au dat un cuvânt, se țin de acest cuvânt. Da? Sunt foarte responsabili și de aceea când am adus această metodă ca să ajut copiii, da? În primul rând, am adus din Japonia, pentru că există, de exemplu, metode din, nu știu, din China, din India, din Turcia și așa mai departe. Dar mi s-a părut metoda și ca popor, da? Japonezi sunt foarte serios în ceea ce fac, sunt foarte implicați și atunci am preferat să mă duc în Japonia și să învăț această metodă japoneză. Și în Japonia, cum ai întrebat tu, cum e vreme, este foarte cald de obicei. Așa ca o primă rundă de concluzii. O primă concluzie. Imaginația, că Eva ai zis un sfat și pentru cei de acasă și m-am gândit imediat la ce ai spus tu, adică și la părinți, și părinții și copiii să folosească imaginația pentru a găsi soluții să memoreze tabla înmulțirii, scăderea și așa mai departe. Și de asemenea, o a doua concluzie, părerea mea, dar o să vă întreb și pe voi, ce am tras eu concluzia, așa, ce ați spus acum, foarte important, să fim serioase când facem o treabă și când spunem că să fim serioase, adică am începutul, o duc la final. Chiar dacă este un exercițiu, chiar dacă este o singură problemă, nu mă plictisez, nu mă ia somn, nu vreau să amân și așa mai departe. Seriozitate. Voi ce, o primă serie de concluzii, cine vrea să zică?
Cred că cel mai important este când te apuci de ceva să termini și chiar dacă ai zile sau momente în care vrei să renunți, să îți pui în minte și să-ți imaginezi cât de frumos ar fi dacă chiar ai realiza acel lucru și cât de fericit și de mândru ai fi de tine. O concluzie vreau și eu să dau. Este foarte important, cum a zis și Raisa, să ne gândim de ce am început acel lucru și să ne imaginăm că chiar l-am terminat și să ne uităm și la beneficiile lui. Cum au spus Eva și Raisa, dacă termini lucru, poți să fii foarte mândru de tine, dar o să ai și restul zilei liber, să faci ce ai, de exemplu, să te joci cu frații, surorile, sau să citești, sau să pur și simplu să faci ce ai chef. Atunci când, de exemplu, dau un exemplu, atunci când începi un desen, nu lași așa, îl termini, așa și și cu tabla înmulțirii, adunarea, scădere, trebuie să o termini, pentru că dacă tu, de exemplu, ajungi la un anumit punct la înmulțire, nu o lași bate și zici, las că am timp eu. Nu, o termini atunci, o să fii mândru de tine și o să scapi de toate, cum a zis și Delia. Poți să faci orice vrei tu după. Îmi place foarte mult de voi, pentru că voi sunteți foarte atente, da? Și îmi place că faceți întrebări foarte interesante. În Japonia, de exemplu, sau în Mongolia, copiii, elevi, studenți, la școală, la universitate, sunt tot timpul atenți la profesor. Ei nu vorbesc, de exemplu, neîntrebați, adică noi așa am crescut și asta este, avem foarte mare respect pentru profesori, da? Și cum ați spus mai devreme, nu există nu vreau, că m-am plictisit și că nu. Totul, adică facem tot ce trebuie, pentru că avem acest respect pentru profesori, pentru că ei sunt acolo să ne învețe și noi trebuie să dăm cel mai bun din noi. Da? Bine, acum să vă arăt ce este sorobanul și cum putem să lucrăm pe acesta. Astăzi o să facem lucruri mai simpluțe, dar cu siguranță o să vă placă. Da? Înainte să începem să calculăm pe soroban, da? Soroban se zice, da? Așa, facem cunoștință cu el. Sorobanul este alcătuit din această ramă, cum vedeți voi, da? Din aceste biluțe și această bară. Această bară se numește bara de rezultat, adică o să vă explic de ce se numește acesta. Aceste biluțe care se află de dedesubtul acestei bare se numesc biluțe pământești, pentru că se află sub ele, da? Stau jos aici, la pământ. Cele de sus, toate biluțele de sus, se numesc cerești, biluțe cerești. Acum, când începem să lucrăm aici, unde avem acest punctuleț negru, da? Când nu atinge nicio biluță această bară de rezultat, este 0. Da? E 0, gata. Dar ca să facem cifra 1, trebuie să împingem o biluță pământească spre bara de rezultat. Dacă atinge o biluță, înseamnă că este cifra 1. Da? Biluțele pământești au valoare de 1. Biluță cerească, o să vă întreb după aia, ascultați cu atenție. Biluță cerească are valoare de 5. Okay? Acum, cum credeți că facem cifra 2? Aici noi acum lucrăm pe coloana unităților. Spune-mi, te rog, Ana. Mai ridicăm o biluță. Unde? Tot aici? Da. Perfect, bravo, foarte bine. Pentru că să știți că, da, se mai întâmplă să zică, uite, împingem aici. Nu, tot acolo, pentru că două biluțe atingând această bară de rezultat este cifra 2, da? Da. Perfect. Cum facem 3? Mai Spune-mi. adăugăm o biluță pământească. Perfect, 3 și 4 cum facem, Delia? Mai adăugăm încă o biluță. Mai adăugăm o biluță. Acum, întrebarea vine, cum facem cifra 5? Cine ne-a spus? Ia spune-mi tot, Delia. Nu știu exact. Așa, te gândești între timp, da? Hai, spune-mi tot. O dăm pe cea cerească jos. Aici, da? Punem jos. Și ne dă 5. Așa. Ok. Spune-mi tu, te rog, Raisa. Da, Raisa, spune-mi tu. Lăsăm pe cele pământești jos.
Foarte bine. Adică această biluță, o singură biluță, are valoare de 5, da? Dacă atinge biluță cerească această bară de rezultat, este 5. Ok. Acum, cum facem 6? Spune-mi. Mai adăugăm o biluță pământească. Bravo, foarte bine. Adică 2, deja avem 5, da? Aici. Și dacă adăugăm 5 plus 1, fac 6. Foarte bine. Și 7, bineînțeles, 7, 5 plus 2 fac 7, 8 și 9. Foarte bine. Am învățat să fac cifre până la 9. Dar hai să vedem. Cum am spus mai devreme, aici este coloana unităților, aici este coloana zecilor. Adică cu cât înaintăm, cu atât cifra devine mai mare. Da? Acum pot să pun și o întrebare. Sigur. Primele biluțe ce sunt? Aceste coloane le folosim când folosim calcule cu virgule, adică astea sunt... Deci am pus întrebarea bine, e Da. pentru adulți. Da. Biluțele din partea aceea. Deci Exact. de la copii începem de la al treilea rând. De la al treilea rând, Am unde înțeles. este coloana unităților. Da. Și următoarea, cum am spus, este coloana zecilor, da? Dar cum credeți că facem 10? Ia să vă gândiți. Gândiți-vă, nu vă grăbiți. Dar păi ai una. Așa, dacă coborâm 2 cerești, devine 55. Pentru că toate cele de sus au valoare de 5. Dacă punem aici, înseamnă că este 55. Ia gândiți-vă. Spune. O dăm pe cea cerească, o dăm cerească jos și ridicăm una pământeană în sus. Aici, da? Da. Perfect. Foarte bine. De ce? Pentru că aici, la coloana zecilor, avem 1 și aici, unde avem unități, avem 0. Pentru că dacă nu atinge nicio biluță, ce înseamnă? E 0. Și atunci avem 1 și 0, adică 10. Hai să vedem. Acum, cred Dar că ați înțeles puțin că, deci, al doilea rând sunt zecile. acesta este, da, înainte lui, adică asta sunt zecile și aici sunt unități. Da? Unitățile. Cum scriem noi? Cum scriem noi? 10, scriem 1 și 0, da? Hai să vedem. Ce cifră este aceasta? Pe rând. Hai să luăm pe rând. 16, Avem aici 2, 2, 20, 25. 25. Perfect. Hai să vedem acum. Avem 30 și 4. Doar o biluță avem. 31. Perfect. Ia să vedem. Spune-mi. Pe rând, facem pe rând. Aici avem, la coloana zecilor, 5, 50, 51. Perfect. Ia să vedem acum ceva mai greu. Spune-mi tu. 50. Avem 5 plus 1, adică 6, 56. Nu. 60, 66. 66. Nicio problemă, pentru că este prima oară când faceți pe soroban. Este normal să nu știți așa de la început. Chiar și mie, uite, și eu mă uit cu atenție. Da. Deci nu e nicio... Ia să vedem. Aici, spune-mi tu, draga mea. Unde? Uite, stați că n-am văzut niciun. Aici. Sunt... 32. 32, corect? Da, da. Pentru că sunt 3 și dacă adăugăm și cu 2, 32. Perfect. Atunci hai să vă întreb aici. Ce cifră este? Spune-mi tu. 300. Doar una aici. Avem doar una. 100. 151. Bravo, vedeți? Deja știți cu sute. 151. Ia să vedem. Aici. Gândiți-vă, nu vă grăbiți. Ana, poți să stai jos. 63. 6. Spune. 663. 663. Deja gata, ați învățat să faceți și cu sute, nu? Asta se întâmplă noi, adică, de exemplu, la cursurile noastre, de obicei, când facem această metodă de soroban, copiii ce fac? Prima dată fac așa, da? 2 plus 2. Bineînțeles, toată lumea știe, da? Adăugăm 2 și gata. Plus 5. Nu mai trebuie să adauge încă 5 biluțe. Știm că trebuie să împingem doar biluța aceasta de cerească. Și bineînțeles, ca să trecem peste ordinul de 10, sunt foarte multe formule pe care trebuie să învățăm și astăzi nu le facem, dar deja ați învățat să formați numere foarte mari. Acum să vedem una, chiar una foarte grea. Ia să vedem acum. Gândiți-vă, nu vă grăbiți. Nu se grăbește.
spuneți. 1611. Perfect. Bravo. Și atunci gândiți-vă voi că dacă noi facem calcule, cum facem calcul la școală? Scriem una sub alta, nu? Da. 35 plus 79 plus 150 și ceva. Adică trebuie să scriem una sub alta și începem să le calculăm, da? Asta ți-a mult timp și cumva nu e foarte distractiv să scrii tot timpul multe cifre și să le calculezi. Aici copii, de exemplu, dacă voi învățați această metodă, doar trebuie, cum am spus mai devreme, lucrați cu imaginație. Cu timpul o să vedeți aceste biluțe în fața ochilor, da? Și când vă spun eu, de exemplu, Raisa, să zicem, 111, tu formezi în minte aceste biluțe, da? 101, aici e 111, da? Ok. Plus 566. Adăugăm, uite, 566. Rezultatul este, spune-mi tu, Raisa, acum, uite, cu atenție, nu te grăbi. 600 5, 6, 7. 600 70 și 7, da? Aici cu 5 cu 2 fac 7. Atunci 677. Adică, Raisa, ți-am zis, nu e nicio problemă, da? Hai să vedem încă una. Dacă, de exemplu, faceți niște calcule și spuneți 511 plus 321, da? Adăugăm aici 321 și rezultatul este, Ana? 5, 6, 7, 8. 832. Perfect. Foarte bine. 832, da? Și atunci doar trebuie să imaginați când auziți cifre sau când trebuie să faceți calcule, formați biluțele astea în minte, dar asta se face, cum am spus mai devreme, cu mult exercițiu, da? Pentru că acum de-abia ați văzut sorobanul în prima zi și, bineînțeles, nu aveți cum. Dar asta se întâmplă la aritmetica mentală. Și dacă noi facem aceste calcule, tot timpul imaginăm biluții și tot timpul împingem sus, jos și ne dă rezultate foarte rapid, putem să facem calcul și în 3 secunde. Putem să facem și 1000 și ceva plus 5000 și ceva și să dai copii. Exact. Asta. Ce e important să rețineți și să reținem cu toții este că sorobanul este prietenul de început în această călătorie a calculelor. Întâi îl înțelegi, îl memorezi, că nu o să cari sorobanul tot timpul în bagaje cu tine unde mergi și îl scoți și bagi biluțele. Prima dată, de asta sunt cursurile respective, înțelegi biluțele, faci câteva antrenamente și apoi te și iei căpușorul cu tine și acolo îți merg biluțele. Exact, și la școală, exact. Cine zice, dar nu ai voie să folosești număratoare. Da, dar nu am fizic, eu am în cap. Acum, dacă aveți ceva întrebări după prima asta rundă, eu aș avea o întrebare, dar nu vă zic. Este uimitor că copiii îl folosesc și își imaginează că pot să facă asta în minte, dar oare cum sunt adulții? Cum sunt adulții? Adică cum calculează, cu câte numere, cu câte cifre, adică... Așa, da, bună întrebare. Acest curs este destinat copiilor între 5 și 14 ani. Pentru adulți, sincer, este cam târziu. Pentru că nu au creierul cum este al vostru. Pentru că al vostru... niciun adult. Exact. Pentru că voi acum, în momentul acesta, de asta trebuie să faceți cât mai multe cât aveți acum creierul puternic, da? Că după aceea, cu cât înaintam cu vârsta, cu atât creierul merge mai greu. Și un adult poate să învețe să calculeze pe soroban, pe număratoarea japoneză, dar nu poate să proiecteze sau imagineze atât de ușor cum fac copii. Da? Copiilor le-a fost greu în primii ani să învețe pe soroban? De obicei, le place mult. De ce? Pentru că noi lucrăm cu biluțe, da? Ne jucăm cu biluțe pământești, ce le cerești. Dar, cum am spus mai devreme, sunt și lucruri grele, pentru că trebuie să știm, pentru fiecare adunare, scădere, se folosesc algoritme sau formule diferite de cele învățate la școală. Pentru că dacă noi, de exemplu, spunem 5 plus 9, 14, nu? 9 plus 5,
tot 14. Dar doar trebuie să le adunăm între ei, da? Dar aici pe soroban folosim două formule diferite. Adică când facem 5 plus 9 se folosește o formulă, când facem 9 plus 5 se folosește altă formulă. Și atunci trebuie să învățăm prin exercițiu cum se fac aceste lucruri. Este incredibil și mă uimește foarte mult cum fiecare țară are metoda ei de a învăța matematica și toate materiile. Este important să învățăm și din alte țări metodele, dar dacă sunt copii care au venit la cursurile dumneavoastră doar pentru că i-au forțat părinții să vină, ați întâlnit așa ceva? Da. Da, așa este. De obicei, majoritatea copiilor vin pentru că le place, că de obicei mai participă așa la lecții demonstrative, să vadă despre ce este vorba și lor îi se pare mai ușor să calculeze așa decât la școală, da? Și într-adevăr sunt copii care poate nu sunt foarte atrași de soroban, încep să lucreze, dar când încep să vadă rezultate, că calculează cel mai rapid din clasă sau calculează mai repede decât mami, tati sau bunicul, atunci se motivează, cum ziceai tu mai devreme, nu? Cum este motivația. Și atunci se motivează și lucrează mai departe. Cu toții știm că există copii foarte pricepuți la matematică, dar cum a zis și Raisa și dumneavoastră, sunt și copii care nu sunt la fel de atrași și nu au nici motivație. Ce sfat le-ați da acestor copii? Da, matematica, de obicei copiii sunt, cum se spune, în general, sunt buni la matematică sau nu sunt buni la matematică. După părerea mea, nu există acest lucru. Într-adevăr, poți să ai inclinație, să zicem, mai mult spre sport, poți să ai inclinație mai mult spre balet sau limbi străine. Dar, dacă tu de mic, când te duci la școală, ai un profesor care îți explică foarte bine lucrurile, atunci ești atras de această materie. Nu ți se pare că este grea, da? Depinde foarte mult și de profesor și de modul de predare. Și atunci orice copil este capabil să înțeleagă matematică. Matematica e una frumoasă, doar trebuie să știi să prezinți și să predai. Asta e important, da? Fiecare copil are un soroban mic și mi se pare că sunt foarte colorate ca să-și dea seama care sunt sutele, zecile sau... De obicei, sorobanul tradițional japonez este făcut din lemn, lucrat manual și sunt toate maronii. Acestea sunt colorate pentru că acum când lucrăm online, da, este foarte ușor să explice profesorul unde trebuie să miște anumită biluță, la ce coloană. Într-adevăr, și îți dai seama unde ai zecile sau sute după culoare. Așa este. Bă, Edelia, mi-ai luat exact întrebarea pe care vreau să o pun și era surpriză. Vreau să zic, totuși au culori, acolo este un mister, este ceva codificat în spatele culorilor, dar îți mulțumesc frumos. Mă simt foarte bucuroasă că mi-ai furat întrebarea, dar acum a raportat ce minunat ar fi, vă dați seama, să știi să calculezi foarte mult, să te duci cu părinții la cumpărături, să umple coșul părinții cu produse, voi să calculați în minte de fapt pachetul de biscuiți, untul, detergentul, ajungi în fața casei și tu să-i spui, mame, fii atent că trebuie să dai 170 de lei. Wow! Până să-i zică vânzătoarea să bată acolo. Da. Tu de fapt să calculezi în cap. Wow! Da, adică mami aruncă în coș și tu calculezi. Și la sfârșit, mami, ai cheltuit 570 de lei. Îmi iei și mie după aceea o păpușică. Exact. Înainte de a ne apropia cu pași ușori și cam triște finalul acestei emisiuni, facem o rundă de întrebări. Sunteți de acord? Da. Te rog. Cum vă imaginați dumneavoastră matematica? Cum imaginez eu matematica? Matematica este o materie care este una utilă, da? Nu neapărat la școală și în viața de zi cu zi, și doar trebuie să înțelegi și o să te ajute. Nu trebuie să devii matematician neapărat în viață, da? Dar dacă știi matematică, cu siguranță este de folos în viață. Dumneavoastră și copiilor dumneavoastră v-a fost greu să învățați dumneavoastră v-a fost greu să învățați să numărați pe soroban?
Da, într-adevăr a fost greu pentru că noi avem 10 niveluri. Adică cum este la școală, da? Ești în clasă pregătitoare, după ești în clasă 1, așa avem și noi la Soroban. Și atunci, bineînțeles că primele 3 clase sunt ușoare, cum ați văzut, da? În clasă pregătitoare, în clasa 1-2 este mai ușor, dar după aceea începe să devină din ce în ce mai greu, așa și e la Soroban. Este greu, dar reușești, da? Cum am spus mai devreme, cu perseverență și muncă și seriozitate. Am auzit că sunt acele momente pe care și eu le-am simțit pe pielea mea, când ești la tablă și știi începutul unei probleme, dar după te oprești și nu mai știi nimic și ai un blocaj și da, te panichezi. Ce putem face în momentul ăla? Cum ne putem reveni și să ne gândim la ce urmează? Aici, sincer, nu știu ce să spun. Puteți să vă gândilați singur sau nu știu. Sau săriți ca un cangur, nu știu. Acum glumesc. Adică fiecare cum crede el. Adică dacă ai un blocaj, adică oricum îți revii după câteva secunde. Am vizionat împreună cu mama mea un filmuleț cu copii din Japonia care puteau calcula foarte repede cu ajutorul degetelor calcule complexe. Cum este? Există o metodă? Există așa ceva, o metodă? Tocmai asta ai văzut tu, adică copiii japonezi când făceau calcule foloseau degete, da? Pentru că ei împing aceste biluțe imaginare. Tocmai asta, această metodă de aritmetică mentală făceau și ei, doar trebuie să folosească degete să împingă aceste biluțe imaginare. Ați învățat și pe copiii dumneavoastră cu sorobanul? Sau... Cu siguranță, da. Le-a plăcut? S-au distrat învățând cu dumneavoastră? Da, pentru că eu nu învăț ca la școală. Hai trebuie să învățăm, acum trebuie să faci asta. Nu. Vedem. Hai să vedem. Hai să facem acest calcul în 10 minute. Începem cronometru. Adică ca un joc între mamă și copii. Și atunci îți vine mai ușor să lucrezi decât să fii acolo să lucrezi ca la temă de la școală. Vă mulțumesc pentru răspunsul pe care mi l-ați dat. Eu o să predau microfonul altcuiva acum. Eu, acum câțiva ani, am fost la o școală și aveam o profesoară, o învățătoare, care nu era foarte drăguță cu noi. Și eu știu că dacă noi copii am fi venit cu această idee de soroban, ea nu prea ar fi acceptat. Când un profesor nu acceptă, dar copilul vine la curs, ce pot face ca să îi spun profesorului de soroban că doamna nu acceptă, nu vrea? Da, asta este foarte bună observație. Într-adevăr, de când predam acest curs, a trecut aproape 5 ani, foarte mulți copii cu care am vorbit mi-a spus acest lucru. Unii profesori nu acceptă să se folosească alt tip de calcul. Dar îi spun, atunci când poți să calculezi după metoda japoneză, calculezi repede acolo. Adică până la urmă trebuie să dai și rezultatul corect, da? Și nu trebuie să știe profesorul care nu acceptă alt tip sau alt fel de metodă, că ai un soroban imaginar în căpușorul tău. De exemplu, mie mi-este foarte frică de tabla de la școală, așa că mi-ar fi de ajutor un soroban, dar mă gândesc că doamna n-ar fi deloc de acord. Și mă întreb eu de ce mi-ar fi mai ușor pe soroban. Ți-ar fi mai ușor pe soroban, da. Te zici, nu? Da, și cum am spus, poți să pui în mintea ta și te-ai dus la școală. Cum era la dumneavoastră la școală? Când eram eu mică, da. Când eram eu mică, pot să spun că notele cumva reflectau și ce știa fiecare copil. Adică în sensul, acum voi știu că primiți notă, nu? Sau în clasa 3 deja primiți. Da. Calificative, da, într-adevăr. Dar aici, sincer, consider că notele care se pun la școală
nu sunt neapărat reflectă ce știe un copil, pentru că dacă tu n-ai înțeles un lucru și te-ai dus și n-ai spus, acum ai primit o notă mică, da? Sau dacă nu te descurci la matematică, nu ești bun la matematică și cumva ești stigmatizat într-un fel. Nu este corect. Mie mi se pare că decât să mergem pe note, da? Mai bine să vedem alte tipuri de alte calificative, alte calificative care exact. se pot da copiilor. Cum respectam pe cei din jur, cum respectam pe... Am înțeles, adică... da, alte modalități prin care să stimulezi copilul, neapărat prin notă, astfel încât să se compare, că ai luat calificativul. Ce luați acum? FB? Sau... Da. Din clasa 5-a până din clasa 5-a începem să luăm 10, dar deocamdată luăm FB, B, S, I. Da. Dar deja cred că și-ați punctat foarte bine aici, ne îndreptăm către un sistem educațional care ar putea fi îmbunătățit. Nu putem spune că este ceva rău sau că este ceva bun. Concluzia mea, dragilor mele, concluzia pe care o putem trage este că noi fiecare putem prin imaginație să ne găsim alte variante prin care să putem înțelege. Nu trebuie să rămânem încorsetați sau doar limitați la ceea ce ni se predă. Dacă ai această modalitate, imaginația, capul, sufletul, le ai cu tine. Le poți folosi, indiferent cât de bine sau mai puțin bine ți se predă. Acum o să vă rog, doamna Anomin are o surpriză pentru voi. Da. Imediat v-au lucit ochișorii și mie la fel, că și eu sunt curioasă ce o să primiți. De aceea o să vă rog, după ce o să primiți această surpriză din partea doamnei Nomin, căruia îi mulțumim foarte mult. Mulțumesc. Vă mulțumim foarte mult și pentru informații, vă mulțumim și pentru cadouri și deschiderea pe care o manifestați foarte frumos și faceți ceva extraordinar de frumos. Pe mine m-ați cucerit, că am avut câteva secunde când am uitat să și înghit. După ce o să primiți ce cadouri are doamna Nomin, le desfacem ulterior sau ca să nu facem, să încheiem emisiunea, să-i lăsăm doamnei Nomin ultimul cuvânt, apoi voi o concluzie rapidă, concluzia fulger și apoi ne vedem la următoarea emisiune. Sunteți de acord? Da! Acum o să vă rugăm... Da. Eu v-am adus astăzi pentru fetițe frumoase, deștepte, cum sunteți voi, acest kit în care conține sorobanul și 2 manuale de începător. Da? V-a plăcut sorobanul? Da. Da. Eva, trește. Da. O luăm de acum? Plăcere. Vine tu. Așa. Mulțumesc. Plăcere. Mulțumesc. S-a folosit sorobanul? Da. Plăcere. Tu, draga mea? Mulțumesc mult. Plăcere. Înainte de a vă da ultimul cuvânt, să ne spuneți așa o concluzie a dumneavoastră, un gând cu care să plece copiii acasă, cu care să rămână cei care ne ascultă și nu numai, vă rog, dragile mele, o concluzie fulger, ce vă vine în minte în urma acestei întâlniri minunate cu această lume frumoasă? Mie mi-a plăcut foarte mult ce ați povestit și mi-ar plăcea și mie să învăț. Nu știu, e așa de minunat cum ne-ați explicat și aș vrea și eu să merg la un curs. A fost foarte interesant sorobanul și ce a zis dumneavoastră. Chiar mi-a plăcut. Este foarte important că fiecare copil din orice țară, din orice națiune, are dreptul să învețe ce fel de metodă vrea el, la matematică, la orice materie. Este foarte uimitor acest lucru și chiar mi-a plăcut foarte mult. Matematica, pe lângă faptul că conține calcule, conține foarte multă imaginație, prin care poți să construiești o lume minunată, fără să mai te gândești, aoleu, iar matematică sau iar trebuie să mă apuc de teme. Și cu ajutor dumneavoastră am să pun și eu asta în practică și am să folosesc metodele dumneavoastră.
Această emisiune cu despre matematică a fost pur și simplu superbă, mi-a plăcut. Deci pentru prima oară m-am simțit ca și cum matematica e materia mea preferată. Deci ați câștigat niște viitoare olimpice la matematică. Acum, în această notă optimistă, o concluzie, un gând al dumneavoastră pentru copiii care ne ascultă, nu numai pentru adulți, pentru toată lumea. Un gând al dumneavoastră, un sfat. Sfatul meu, adică ce pot să spun copiilor? Adică acum trecem o perioadă mai grea, știți cum e, trebuie să stăm acasă și așa mai departe, dar sfatul meu este cumva să stați departe de gadgeturi. Știu că este greu să stai, știi, să nu te uiți la desene sau la telefon și așa mai departe, dar cumva, cum am spus mai devreme, voi aveți acum posibilitatea să învățați foarte multe, pentru că creierul vostru absorbe ca un burete, da? După aceea, cum am spus, deja noi, de vârsta noastră, începem deja să fie mai greu. Și de asta vă zic, folosiți timpul, da? Ca să învățați lucruri noi, învățați limbi străine și așa mai departe, bineînțeles să petreceți timpul frumos în familie. Da? Bine. Noi vă mulțumim foarte mult pentru că ați răspuns invitației noastre. A fost foarte interesant. A fost o experiență unică și chiar ne felicităm că am avut această idee pe noi toate. Iar pe voi, dragi gentile, până la următoarea ediție, dacă data trecută îndemnul a fost să dansați, așa cum vă spunea doamna Elena Burmistrova, de data asta vă spunem, imaginați-vă frumos, imaginați-vă astfel încât să faceți o lume mai frumoasă pentru voi și pentru cei din jurul vostru. Pe foarte, foarte curând! Bravo, fetelor! Mulțumesc! Mulțumesc! Bravo, fetelor!